Vă salut! Astăzi vom face un mic review la un invertor cu undă pură care tocmai a venit de pe AliExpress. Vom vedea ce specificații avem, ce capacitate și cât de bine a fost transportat. Haideți să-l desfacem și să vedem cum se prezintă de la transport. Așa a fost împachetat. Mai avut o folie pe el deasupra. Aici avem ne spune cam ce volți am putea avea, maximul de wați pentru aparate. Noi ar trebui să avem varianta de 3500 de wați, deci varianta 2, pe 12 volți, baterie recomandată de minim 400 de amperi și putem folosi timp de o oră 3500 de wați cu o baterie de 400 de amperi. Bun. Manualul de utilizare în engleză, modalitatea de montaj, instrucțiuni de utilizare, aici ne arată tot ce are invertorul pe ambele părți, dar mai bine hai să vedem noi. Haideți să vedem și ce accesorii avem. Cablu de alimentare, plusul. Ce mai avem aici? Avem cablu de priză pentru funcția de UPS. Ce mai avem aici? Cablu de alimentare negativ. Acesta este cablu de la telecomandă, 2 metri, lungimea. Asta este telecomanda în sine. Și ar trebui să mai avem ceva aici. O cheiță să ne ajute să strângem fiulițele la șurub. Siguranțe și asta ar trebui să fie împământare. Ok, haideți să scoatem afară să vedem cum arată. Cam așa arată la prima vedere. Avem aici 3500 de W putere continuă și 7000 de W vârf de putere pentru 5-6 secunde. Pe acest lateral avem display-ul care ar trebui să ne indice câți volți avem și câți volți avem în baterie. Butonul de pornit oprit, aici se pune telecomanda, avem două prize pe 220, iar aici putem lega la 220 direct firele. În contextul în care rămânem fără curent în casă, putem conecta firele de la tablou direct aici, avem așa, plus, împământare și minus. Și atunci vom putea conecta toată casa la acest dispozitiv. Cu limita de 3500 de W maxim ca și consumatori. Să-l întoarcem un pic și pe partea cealaltă. Aici avem terminalele pentru baterii plus minus. Văd că sunt destul de groase. Destul de țapene. Pentru 400 de amperi. Aici avem intrarea pentru acel cablu care îl poți introduce în priză. Ce funcție are ăsta? Are funcție de UPS. Asta înseamnă că în contextul în care îl avem conectat la baterii și inclusiv la rețea, ca un sistem de backup, în momentul în care rețeaua pică, automat el își ia curent din baterii și în partea cealaltă îți eliberează tensiune de 220 pentru toată casa, să nu rămâi fără curent. Deci poate fi folosit ca un fel de
generator, să spunem așa. Iar când rețeaua pornește, dacă noi avem conectat cablul în această mufă, el renunță să mai ia curent din baterii și atunci își va prelua din rețea înapoi și ce rămâne ca și surplus de energie va împinge în baterii să le încarce. Aici avem ventilatoarele de răcire a sistemului din interior. Împământarea ar trebui să fie undeva pe lateral. N-am văzut-o unde este. Da, nu văd. Probabil că trebuie pusă împământarea direct aici. Nu am baterie de 400 de amperi să-l testăm. Am una mult mai mică, dar o vom monta pe el și vedem dacă funcționează. Ok, bateria este foarte slabă. Din păcate avea doar 7V în ea. Dacă ne uităm, am conectat-o la invertor. Dar ca să verificăm și funcția de UPS al acestui invertor, invertorul este conectat la 220. Da? Căutăm cablu. Este băgat în generator. Și acum invertorul, ca să încarce acea baterie, folosește 1 amper, 13W. A urcat la 90W. Haideți să-l pornim. Să vedem ce zice aici. A pornit, cere 100W. Văd că momentan consumă foarte puțin. Să ne uităm ce spune aici. Pe display ne arată că încarcă bateria. Ar băga 13,7 în baterie. Avem 2,26 de volți pe ieșire la 2,20. Deci funcția de UPS funcționează. Aici ne arată că este băgat și în priză. Și aici ne spune că împinge impulsuri. 75W. Nu împinge foarte tare. Probabil în funcție de cât are nevoie bateria. Bun. Haideți să vedem câți volți ne arată priza de la invertor, ambele prize, și câți herți. Pentru Europa ar trebui să avem 50 de herți. Am scos încărcarea de la 220. Îl repornim. Plânge bateria. Da? Bateria este foarte slabă. Asta înseamnă că trebuie să introducem ăsta înapoi. Să putem să verificăm capacitatea. Și acum avem, deja urcăm, perfect. Punem aparatul de măsură și aici ne va arăta câți herți avem. 50 de herți cu 226 de volți, 225. Pe priză este constant. Dacă ne uităm, ca și consum, amperaj nu avem nimic. Verificăm și priza cealaltă. Aceeași tensiune ne arată și 50 de Hz.
A trecut testul și la încărcare. Îmi pare rău că nu am avut bateria asta pentru test mai bună, să fie încărcată. Dar vom face un videoclip viitor. Îl vom testa la capacitate maximă, să vedem cât duce. Sper că a trecut testul. Dacă aveți întrebări, vă rog să-mi lăsați în coment. Dacă vreți să discutăm despre astfel de dispozitive sau dacă vreți să cumpărați așa ceva, voi lăsa și link-ul jos în descriere. Sper că nu v-am plictisit sau că au trecut prea multe minute. Dacă v-a plăcut acest videoclip, puteți să-mi dați un like, să distribuiți. Dacă doriți mai multe informații de acest gen, puteți să vă abonați. Vă mulțumesc frumos, să aveți o zi bună, la revedere!